6 reguli pentru a face profit pe Forex. Bună ziua și bine v-am găsit la un nou clip. În acest videoclip o să vorbesc dacă se poate face profit pe tranzacționarea în marjă și o să vă explic cum, pe baza celor 14 ani de experiență pe care le am pe piețele de capital, ce a funcționat și ce nu, mai ales fiindcă pe forumuri încă se mai vehiculează faptul că se pot face bani uitându-te după știri pe Forex Factory pentru piața Forex, ceea ce mi se pare total fals, cel puțin la mine nu a funcționat, așa că nu mai alergați după cai morți în direcția aceea. Trebuie să faceți predicția prețului. Fără predicția prețului cu graficul gol lipsit de indicatori, nu prea văd cum ar funcționa. Puteți să vă ajutați de diverse însemne, segmente, dar deciziile în trade nu trebuie să se realizeze după încălcarea unor linii de trend, canale. Piețele, inclusiv cea Forex, dezvoltă pattern-uri psihologice sau comportamentale ale investitorilor, iar piața Forex este o piață foarte imensă de aproximativ 6,6 trilioane de dolari. Cel puțin asta a reieșit din sondajul din 2019 în Triennial Central Bank Survey of FX and OTC Derivatives Market, și informațiile prezentate pe internet rar sunt utile traderilor. Dovadă stau atenționările brokerilor care prezintă numărul traderilor care au succes pe piețe. Acum, să nu vă imaginați că toată această piață de 6,6 trilioane de dolari trasează linii de trend și canale și pune indicatori cum ar fi MACD, CCI și alți indicatori care, pe lângă faptul că nu reflectă ce se întâmplă în piață din punct de vedere al perioadelor, dacă aveți un grafic oarecare și puneți CCI perioadă 14, adică CCI trasat pe ultimele 14 candlestick-uri, credeți că reușiți să înțelegeți piața pe întreg? Acel CCI reflectă strict ce se întâmplă pe cele 14 candlestick-uri. Când se realizează o analiză, întotdeauna se analizează pornind de la un grafic mare, monthly, se realizează analiza încercându-se o predicție de preț, pe urmă se coboară mai în jos pe time frame-uri, mergând uneori și până la un minut, dacă vrem să tranzacționăm ceva intraday. Nu vă zic să faceți neapărat șans, rezultatele primilor 13 ani indică spre această direcție. Dacă îmi permite să vă spun să nu alergați în 1000 de direcții, ba că a zis Fedul ceva, ce impact va avea ori o altă știre. Piața este mult prea mare pentru astfel de interpretări. Puneți-vă strict întrebarea dacă acele tool-uri găsite gratuit pe internet sunt acolo să vă încurce sau să vă ajute și apoi comparați cu performanța anterioară. În felul ăsta puteți fi sigur că sunteți subiectivi și nu vă îmbătați cu apă rece. Eu mi-am mirosit aproximativ 13 ani din acel total de 14 până când am început să văd progrese constant. Am început să analizez acțiunea prețului din perspectiva valurilor lui Elliott de ceva ani, aproximativ 5 ani, însă am bâșbâit mult. Doar de anul trecut încoace am început să am rezultate constant. Așa că am pentru dumneavoastră 6 reguli de urmat, poate vă ajută. Regula numărul 1, testați întâi. Dacă sunteți începători, stați pe demo cât mai mult. Eu am stat la un moment dat pe demo un an întreg să testez o strategie, însă vă recomand să nu urmați exemplul meu și să stați chiar și 3 ani, oricât de imposibil vi s-ar părea. Testați strategia pe care o aveți în cap timp îndelungat și nu cu bani reali. Regula numărul 2. Realizați o analiză grafică și faceți o predicție. Întâi începeți cu predicții mici. Dacă analizați, să spunem, graficele de la 4 ore în jos, câțiva zeci de pips, luați-vă o marjă de eroare în caz că se va mișca prețul în direcția pusă de dumneavoastră pentru stop loss, altfel nu se poate. Contul ăsta micuț pe care vi-l prezint acum a suferit de 2 ori pierderi aproape totale, însă a supraviețuit. A trecut de 2 ori pe la minus 90% pierdere, acum este pe pierdere de 69%, fără să luăm în calcul tranzacțiile de pe equity care nu sunt închise. Deci avem un cont de tranzacționare vechi de 3 ani și 6 luni și de-abia în ultimul an și 2 luni a cunoscut progrese. Până atunci a tot oscilat. Anul trecut a înregistrat o creștere de 22% în cel mai constant an, iar anul acesta o creștere de 3%. Poate dacă își va menține media, va ajunge undeva pe la 18% la sfârșitul anului. Regula numărul 3. Folosiți stop loss și take profit. Ca să meargă lucrurile și la dumneavoastră, chiar dacă sunteți pe pierdere, trebuie să vă asumați pierderi, căci dacă nu vi le asumați, ajungeți la minus 90% sau poate chiar mai rău la pierdere totală, cu mare proprietarul acestui cont. Din păcate, contul acesta este la unul lui amic, un
student care între timp s-a lăsat și de facultate. A vrut să se lase de Forex după pățania asta cu tradingul. A vrut să retragă banii. I-am zis să nu o facă, să mai testeze. A zis că nu mai are răbdare. I-am zis că mă ocup eu. La prima încercare aproape reușisem să duc înapoi la 0% pierdere, dar l-am scăzut înapoi la minus 90% și vă voi explica de ce la următoarea regulă. Eu folosesc un raport de 1 la 3 stop loss versus take profit, adică stop loss-ul va fi întotdeauna de 3 ori mai mic decât take profit-ul. Asta înseamnă că undeva la 40% tranzacții profitabile tot fac profit. Regula numărul 4. Nu tranzacționați tot overtrading. Dacă aveți puțină experiență, poate doar câțiva ani de trading, totul vi se va părea năucitor de-a dreptul, să puteți urmări, să zicem, peste 5 asset-uri, poate și mai multe în același timp. Eu am putut face asta tot timpul, mai de mult urmăream și 15 perechi valutare. Acum nu urmăresc mai mult de 10 și aici vorbim de perechi valutare, index și mărfuri la un loc. Creați-vă doar intrările care vă convin mai mult. Pot fi doar câteva tranzacții pe lună și să fie toate pe pozitiv. Dacă ratați o intrare în piață, nu disperați, piața se mișcă mereu și de cele mai multe ori mișcările pe care le face nu sunt cele uriașe pe care le așteptați. Treziți-vă devreme și tranzacționați până cel mult la ora 12 după amiaza pe sesiunea londoneză. Atunci sunt cele mai volatile mișcări în piață. Regula numărul 5. Acceptați că nu aveți dreptate și că veți greși uneori și asumați-vă asta. Cu toții avem perioade foarte dificile în viață, poate datorii și alte probleme de care trebuie să ne ocupăm urgent. Poate facem trading din inerție fără să ne concentrăm. Însă e esențial și dacă facem greșeli grave să remediem. Poate uitați să puneți stop loss la o tranzacție și o țineți săptămâni întregi rugându-vă să se întoarcă prețul. Nu contează că sunteți la minus 20%. Dacă închideți acea tranzacție sau minus 50%, închideți când faceți greșeli foarte grave, fiindcă lipsa de experiență vă va duce contul la distrugere totală, mai devreme sau mai târziu. Nu vă vânează nimeni stop loss-urile, credeți-mă. Acum, dacă puneți stop loss-uri de 5 pips, e greu să stați în piață. Mai bine folosiți stop loss-uri mai mari. Uneori pot fi și de 50 de pips după caz, decât să tot încasați în continuu încercând să prindeți intrarea perfectă. Regula numărul 6. Răbdare, răbdare, răbdare. Trading-ul e cumva ca un joc de șah. Poate un șah contra unui grandmaster existent doar în capul nostru și e nevoie de răbdare și perseverență. Uneori e nevoie de peste 10 ani de zile de experiență pentru a înțelege ce sunt piețele, cum se mișcă ele, ce modele repetitive, pattern-uri realizează și cum trebuie executate tranzacțiile. La început e foarte mult zgomot de fond, mult entuziasm, însă extrem de puțin rămân în joc și dacă nu aveți răbdare, nu veți rămâne la sfârșit să gustați măcar puțin din ceea ce înseamnă profit. Acum să nu mă înțelegeți greșit și eu fac greșeli după atâta mare de vreme, ce-i drept, însă le fac mai rar decât înainte. Poate că 23% vi se pare puțin, chiar la o sumă mică, sau 18%. Dar dacă urmați aceste reguli, 4 ani vă dublați capitalul inițial, ceea ce nu e puțin lucru, credeți-mă. Cam atât pentru clipul de astăzi. Nu uitați să dați like, share și subscribe să vadă și alți trader și investitori. Poate chiar în momentul ăsta este cineva care este în dificultate și are nevoie de niște sfaturi mai pragmatice. O zi bună!